cântăresc! Ia să văd eu, Sofia, ce are în pantaloni! Aripuță! Aripuță! E sigur? Ia-ți ăștia! Ia-ți ăștia! Doamne, uite-ți! Aici? Ce? Mere? Ce? Mere! Viorele! Să vă spun ce s-a întâmplat. Și părușoare robat. Mene market a băgat. Mene market a băgat. Ce rubuțele în două. Avem discotecă nouă. Avem discotecă nouă. Să-ți căscări când ai urcat. Bărotea și stabilat. Bărotea și stabilat. O figură de făcut. Bodyguard au apărut. Bodyguard au apărut. De mână ți-a luat. Și afară ți-a și dat. Și afară ți-a și dat. Și mai faci câte o figură. Să-ți mai dea doi pumni în gură. Să-ți mai dea doi pumni în gură. Și te vrei o câșlomară. Să te ceri de îndotare. Cobor la chirea să bani. Acolo când ai arat. Occidentul l-ai visat. Occidentul l-ai visat. Cu fetițe dulci și bune. Ca umbla din săptămâni. Ca umbla din săptămâni. Din Olanda au lucrat. Și la bară au dansat. Și la bară au dansat. Și-au adunat de pe drum. Și-au adunat de pe drum. Să le facă dansatoare. Să câștige milioane. Să câștige milioane. Milionul tu l-ai dat. Și ce s-a dansat. Și ce s-a dansat. Hop! Culmea dealului, băi, hai, Viorel! Hai, da! Hai, colegul! Hai, da! Strigatură! Hai, Viorel! Pentru domnul J. Pentru domnul J. O porcuță! O porcuță! Hai, doamne, nu le ai de luat? Ia-mi videi vreo două! Ia, doamne, cum? Mai videi dute, doamne?
Hai, Soborona! Magio, Soborona! Asta ajungeți la Constanța, hai, bate! Next!